Din nou, bine v-am găsit în emisiunea La Ordinea Zilei. Discutăm despre o suită de legi care au atacat România. Și cred că nu spun cuvinte mari dacă spun aceste lucruri. Mai întâi este legea, așa numită lege Barnevernet, prin care copiii pot fi luați din familii pe motive facile, cel puțin în interpretarea mea și a multor altora. Apoi, a doua lege, sau proiect de lege despre avort. Avortul în România să fie finanțat din fonduri publice, adică din impozitele mele, din salariile noastre, ale oamenilor care contribuie la bugetul acestei țări. Avortul nefiind o urgență medicală, ci fiind o opțiune criminală, aș spune eu. Și apoi și de interzicere a consilierii femeilor care doresc să facă avort. Și a treia, o hotărâre CEDO, foarte recentă, Curtea Europeană a Drepturilor Omului, prin care se cere sau se impune statului român să ofere anumite drepturi pentru cuplurile homosexuale. Și atenție, am avut o problemă când am mai discutat aceste subiecte, le-am discutat decent, cu dragoste creștinească, dar ferm, clar, deci nu am ocolit adevărul. Și algoritmii, sau nu știu cine, probabil algoritmii de la YouTube ne-au tăiat video respectiv, a trebuit să le explicăm că n-a fost niciun fel de hate speech sau ceva de felul acesta și până la urmă l-au încărcat din nou video respectiv. Deci, ca să nu mai avem probleme, știți cum se scriau versuri pe vremea comuniștilor, scriai versuri despre lumină și ei credeau că vorbești despre curent și tu vorbeai despre Hristos. Deci, haideți să încercăm să fim înțelepți și fără răutate. Deci cu bunătate, dar înțelepți în acest context în care trăim, în care marile companii de big tech au devenit milițienii gândirii și a vorbirii. Bun, invitat în emisiune este domnul Bogdan Stanciu, președinte la Provita București. Bine ați venit! Bine, v-am găsit. Sunt 15 ani de când am făcut prima emisiune împreună. În Oh, 2008. Da, mă la bucur! Timișoara eram venit pentru Marșul pentru Viață. Vă aduceți aminte? Dacă nu, eu cu siguranță mă aduc aminte. Da, cred că mi-aduc, da, la Marșul pentru Viață, da. Da, așa vag mi-aduc aminte, dar mi-aduc deja. Da, timpul spune cuvântul. mulțumesc. Haideți să o luăm pe rând. Mai întâi, așa numita lege Barnevernet, prin care copiii pot să fie luați din familii pe diverse motive. De unde, cine a inițiat-o și care sunt, de fapt, motivele pentru care ar putea fi luați copiii? Sau în ce ordine vreți? Eu m-am gândit la această ordine să abordăm subiectele. În ordinea inversă, pentru că abordarea pe care am avut-o eu și organizația pe care o conduc a fost ușor diferită față de cea a majorității. În sensul că principalul motiv de opoziție la acest proiect de lege, care a fost inițiat de Ministerul Familiei, deci de către Guvernul României, nu ar fi trebuit să fie legat de posibilitatea de separare a copilului de familie. Eu am spus că a fost vorba despre o neînțelegere. Nu este niciun Barnevernet la mijloc. Organizațiile de tip Barnevernet există în Europa doar în acele state care sunt bine finanțate din punct de vedere al asistenței și protecției sociale. Pentru cei care nu cunosc sistemul de protecție socială din România, pot să spun că de 20 de ani se fac eforturi foarte mari pentru dezinstituționalizarea copilului și eforturi meritorii, și în niciun caz pentru instituționalizarea lui. Interpretarea eronată care a stârnit scandal în spațiul public a fost cauzată de insuficienta sau proasta comunicare a inițiatorilor. Eu nu sunt de acord că ar fi vreun fel de lege similară cu cele care stau la baza funcționării instituțiilor de tip Barnevernet. Din Bun, dar păcate, chiar și așa. copiii pot să fie luați din cel puțin în cazul acestei legi, opiniile Nu. noastre diferă. Copiii pot să fie luați din Nu. familie pe motive facile. Nu, dimpotrivă. În primul rând, acest proiect de lege a devenit între timp lege, pentru că eu mă îndoiesc că președintele Iohannis nu va promulga. Se numea LX proiectul 145. proiectul de lege cu privire la organizarea activității de prevenire a separării copilului de familie. Nimic din acest proiect nu vorbește despre faptul că familia, copilul și părinții ar putea să fie separați ca urmare a unei situații care rezultă din lege. Nu există acest text nicăieri, ba dimpotrivă. În
expunerea de motive și în tot cuprinsul textului de lege să face mențiune la o activitate care să împiedice să se ajungă în situația respectivă. Problema, așadar, din punctul meu de vedere, nu a fost aceasta. Problema a fost aceea că prin acest proiect de lege, repet, devenit între timp lege, se înființează o bază de date extrem de dubioasă care se numește Observatorul Național al Copilului. Aici În ajungem acest pe un tărâm observator, comun pentru că s-au așa. identificat 41 de situații în această Exact. lege prin care Exact. copiii sunt în situația de a fi luați din familie. Exact. Nu în situația de a fi luați din familie, ci în situație de vulnerabilitate, cu Exact. potențial de a fi separați de familie, nu prin acțiunea statului, ci printr-un cumul de circumstanțe. Spre exemplu, dacă copilul fuge de acasă, da? Sau este separat de familie din nu știu ce motiv. Asta nu înseamnă că a intervenit guvernul și că a luat copilul respectiv. Intenția proiectului, repet, o intenție pozitivă, nobilă, dar foarte prost comunicată și pusă în aplicare, a fost aceea de a se interveni înainte de a se ajunge la această situație. Și unul dintre instrumentele de intervenție sunt aceste criterii de încadrare a copilului în situații de vulnerabilitate. Așa cum a spus, sunt 41 la număr. Marea lor majoritate sunt lipsite de orice fundament. Eu, personal, cu familia mea, cu copiii mei, mă încadrez la vreo 5-6. Exact. Și aproximativ Așa. 80% din familiile din România se Așa, exact. încadrează. Exact. Și crearea acestei baze de date, care este extrem de alarmantă, care se numește Observatorul Național al Copilului. Eu am atras atenția atât cât am putut în poziția pe care am luat-o în fața comisiilor de specialitate, că această o bază de date pare să fie o structură cu scop de supraveghere. Exact. Legislația românească interzice colectarea de date de dragul colectării de date. Da? Nu rezultă din proiectul de lege necesitatea înființării Observatorului Național al Copilului, pentru că aplicarea acelorași prevederi ale legii ar duce la creșterea evidentă a numărului de copii pentru care s-ar impune intervenția, dar totodată finanțarea programelor de prevenire a separării copilului nu are cum să acopere cheltuielile. Da? Așa cum ați spus, o mare parte din copiii României s-ar afla în situația de a se vedea înscriși în această bază de date. Acum, Cine se mi va se pare ocupa de de ei? Cum se la va face șase luni intervenția? de la promulgarea legii va trebui înființat acest Observator Național al Copilului, clar, și apoi, după ce se înființează, în termen de un an de zile, asistenții sociali trebuie să calce fizic în fiecare casă, în fiecare familie din România, ca să facă un fel de recensământ a copiilor, să Domnule vadă. Ciobotă, nu se va putea face asta, pentru că vor fi atât de mulți, încât va trebui o armată întreagă de asistență socială. Și nu există această armată, nu este finanțată și nici nu există fizic. Și Știu, nu, dar atunci repet, de ce au avut nevoie de acest instrument? Legea e, este un aici, instrument. aici, aici este marea problemă. Eu, repet, sfătuindu-mă cu colegii din domeniul juridic, cu care colaborez de mulți ani, am ajuns la concluzia că acest Observator Național al Copilului este un scop în sine. Adică o bază de date de supraveghere și monitorizare a vieții de familie. Ori așa ceva atrag atenția asupra faptului că este interzis prin lege, nu se pot colecta date despre cetățeni pentru că așa vrea guvernul, da? Dacă nu au o finalitate. Și era o problemă foarte serioasă, aceste două criteriile aberante, lipsite de fundament și Observatorul Național Copilului, baza de date, erau două criterii suficiente pentru opoziția la acest proiect de lege, criterii pe care noi le-am exprimat și detaliat în punctul de vedere pe care l-am avut, dar care, din păcate, a fost acoperit de scandalul public generat de acest proiect de lege. Da, aici este această situația cu PLX 145 per 2023. Al doilea subiect, avorturile. Și văd că înaintează și acest proiect. Avorturile să fie finanțate din fonduri publice și să fie interzise eforturile de consiliere a femeilor aflate în criza unei sarcini nedorite. Deci să îți fie interzis să-i spui unei femei, dragă, poate este mai bine să nu faci avort, să naști copilul, n-ai posibilități, îl dai spre adopție, găsești soluții, dar să nu-l avortezi. Cum vedeți situația aceasta a avortului, a acestui proiect despre avort? După cum bine știți, eu lucrez în acest domeniu de aproape 20 de ani, pentru că așa ne-am și cunoscut, încă de la primele ediții ale Marșului pentru Viață.
Evident că această propunere, această inițiativă legislativă vizează în mod direct și nemijlocit activitatea noastră, așa încât am avut interes pentru ea de la bun început. Ea însă, această încercare de suprimare a activității noastre nu a avut loc acum cu această inițiativă legislativă, ci în iarna anului trecut, când s-a încercat pe calea administrativă, adică prin solicitare către adresată organelor administrative și executive, Ministerul Sănătății și Casa Națională de Asigurări de Sănătate, a același lucru, adică să fie finanțat în anumite situații avortul electiv, adică la cerere, din Fondul Național Unic de Asigurări de Sănătate, adică din banii publici. În răspunsul pe care l-a formulat, Ministerul Sănătății le-a explicat petenților că acest lucru nu se poate pentru că nu există cadrul legal. Și atunci petenții respectivi, este vorba despre niște organizații pro-avort, au solicitat unui număr de parlamentari inițierea unui proiect de lege. Și așa s-a ajuns la această propunere legislativă despre care noi discutăm acum și care vizează, așa cum ați spus, ca în anumite situații costurile avortului să fie suportate de la bugetul public, iar activitatea noastră a organizațiilor pro-vita să fie ciuntită, ca să nu spun să fie suprimată, prin aceea că ni s-ar interzice să mai furnizăm anumite tipuri de informații femeilor însărcinate care vin la noi pentru consiliere. Din punctul meu de vedere, acest proiect de lege nu se va transforma în lege, întrucât conține anumite prevederi aberante care vin în contradicție inclusiv cu Constituția României, cu dreptul la libera exprimare și cu libertatea de conștiință. Nu poate să ne controleze nimeni ce îi spunem femeilor care vin la noi de bună voie, pentru că noi nu luăm pe nimeni de pe stradă cu forța. La noi vin femei care se află într-o situație de necesitate. Și totodată este absolut inadmisibilă și solicitarea aceasta de decontare, deci de gratuitate a avortului. Avem de-a face în acest caz cu o ofensivă a organizațiilor de tip feminist, care sunt foarte alertate de faptul că în România a scăzut mult numărul avorturilor și în loc să se bucure de acest lucru, pentru că teoretic acesta ar trebui să fie unul dintre obiectivele lor, ei caută vinovați. Și unii dintre vinovați sunt în mișcarea pro-viață. Într-un fel ne simțim măguliți, pentru că asta înseamnă că noi ne facem treaba bine, nu? Eu așa mă gândesc. Felicitări, Da. eficient, da. Mulțumesc. Tuturor Și atunci celor s-au care gândit luptă că pentru viață. și atunci s-au gândit că ar trebui să facă în așa fel încât ca noi să nu ne putem desfășura activitatea. Este o obreznicie fără seamăn. Dar, repet, câteva dintre prevederile acestui proiect de lege sunt atât de nepotrivite încât din punctul meu de vedere, el nu se va transforma în lege. Deja a primit aviz negativ și respectiv raport de respingere de la Comisiile de Specialitate din Senat. Săptămâna viitoare sperăm noi să fie la vot final în plenul Senatului. Din câte știm și am observat în cursul discuțiilor din comisie, nu există suficient sprijin politic pentru propunerea aceasta legislativă. Deci, eu cred că un curs normal pentru acest proiect de lege ar fi ca el să fie respins. Să dea Dumnezeu. Mă gândeam la ceea ce s-a întâmplat în Texas, cred că acum un an sau doi, cred că 2 ani, s-a dat legea bătăilor inimii. Adică din momentul când se detectează bătăile inimii fătului, nu mai poți să faci avort. Și în Ungaria s-a dat recent, cred că anul trecut, o lege foarte interesantă și anume femeile care doresc să facă avort, trebuie ca mai întâi să asculte la ecograf sau, mă rog, nu știu exact cum se ascultă, bătăile, sau să-și vadă fătul pe ecograf. Și apoi, dacă vrea, poate să-l avorteze. Mi se pare Noi inițiative excelente. am încercat în 2012 inițierea prin intermediul unor parlamentari prieteni, unul dintre ei chiar de acolo, din Timișoara, a unui proiect de lege asemănător, care din păcate nu a rezistat presiunii extraordinare puse atunci de organizațiile pro-avort, cam aceleași care solicită astăzi gratuitatea extinderea practică a acestui drept la avort, pe care de fapt, ele doresc să-l transforme într-un drept fundamental, ceea ce este absolut inadmisibil, bineînțeles. Și ultimul subiect dintre cele trei pe care vi le-am propus astăzi și pe care le-am propus celor care urmăresc emisiunea, hotărârea CEDO, să ne aș ruga să detaliați puțin despre ce este vorba, dar, cum spuneam, încercăm să folosim termeni care să nu fie
detectați de algoritmii de la YouTube și de la Facebook să rămână emisiunea acolo, să nu șteargă cei de la Big Tech. În regulă. Acum 2 zile, Curtea Europeană a Drepturilor Omului a dat o decizie într-un dosar care este pe rol de câțiva ani de zile și în care noi am fost intervenienți ca terță parte. Din această decizie obligă, în conformitate cu ceea ce și-a asumat statul român, obligă așadar autoritatea română la reglementarea juridică a situației cuplurilor de același sex. Ce înseamnă asta în limbaj românesc non-juridic? Înseamnă că prin lege va trebui să fie instituit un regim legal pentru persoanele care trăiesc împreună, cuplurile de același sex. CEDO solicită ca aceste drepturi care vor fi acordate prin intermediul legii să fie cât mai aproape sau chiar la paritate cu drepturile pe care le are familia, așa cum o înțelegem noi, în accepțiunea actuală a termenului. Cu alte cuvinte, CEDO solicită ca acestor persoane să li se acorde fie dreptul la căsătorie, fie dreptul la o instituție alternativă, cum ar fi parteneriatul civil sau uniunea civilă. Este o saga întreagă care a început în anul 2008, când s-a încercat pentru prima dată un proiect de lege care să reglementeze parteneriatul civil. A fost respins, după aceea au mai încercat de 8 sau de 9 ori, cu insistența care le este caracteristică acestor oameni, au fost respinse de fiecare dată de către un parlament alertat inclusiv de noi, așa încât ei n-au avut altă soluție decât să încerce pe calea jurisprudențială, adică au dat statul român în judecată la CEDO, iar Curtea Europeană a Drepturilor Omului, care a devenit extrem de liberală în ultimii 20-30 de ani, a constatat că România a încălcat Convenția Europeană a Drepturilor Omului, nepermițându-le acestor oameni să-și stabilească un statut legal. Deci, cine sunt de fapt acești oameni? Sunt vreo, din câte am înțeles, 40 de persoane, 20 de familii, plus o asociație împotriva 19 milioane de români? Indiferent de număr, un neadevăr rămâne un neadevăr, indiferent cât de mulți l-ar afirma. Corect. Nu cred că acesta este criteriul. Da, corect, aveți dreptate. Acest proces face parte din o categorie pe care noi o numim a litigiilor strategice, care au ca scop modificarea profundă a legislației unei țări. Este exact ceea ce s-a întâmplat în toate statele occidentale. Deci ei încearcă să forțeze modificarea legislației familiei din România, indiferent de voința legislativului și indiferent de sprijinul sau opoziția populară. Dacă se va întâmpla lucrul acesta, rămâne de văzut. În mod normal, ar trebui ca Parlamentul să țină cont de faptul că articolul 48 din Constituție limitează modalitățile de înființare a unei noi familii la doar două situații: la actul juridic al căsătoriei și sau la faptul natural al descendenței, deci al relației de sânge. Constituția României, din punctul meu de vedere și al nostru, nu permite ca o familie să fie înființată prin niciun fel de alternativă la căsătorie. Deci va urma o dezbatere juridică lungă, în care la bătaie va fi nu numai familia, ci și ideea, noțiunea de suveranitate juridică a României. Mai avem noi obligația de a respecta, în primul și în primul rând, Constituția, sau Constituția devine caducă odată cu o decizie a unei curți externe țării? Foarte bună întrebare, pentru că Polonia, chiar recent, din câte știu, Polonia a hotărât că legile poloneze sunt deasupra legilor Uniunii Europene. Însă, cei de la Bruxelles, care, foarte important, nu sunt aleși, ci sunt numiți, ei consideră că legile date de ei de la Bruxelles trebuie să fie deasupra legilor țărilor membre. Oare Doresc cum să e? fac, doresc să fac o corectură aici, dacă îmi permiteți. Nu este vorba despre o instituție, aceasta CEDO, nu este o instituție care să ține de Uniunea Europeană. CEDO este extranee, adică este exterioară Uniunii Europene și privește toate statele care se află în Consiliul Europei. Aceasta înseamnă cele 27 sau câte mai sunt acum de state din Uniunea Europeană, plus altele multe.
inclusiv și Turcia este parte a Consiliului Europei și Macedonia, care nu sunt în Uniunea Europeană. Deci lucrurile sunt mai complicate. Curtea Europeană a Drepturilor Omului nu este tot una cu Curtea de Justiție a Uniunii Europene. Sunt două instituții diferite, iar obligațiile ce revin României sunt diferite. La fel, tot diferite sunt și căile de atac și modalitățile de a trata o decizie de la CEDO și respectiv de la CJUE. Eu sunt la curent cu ceea ce se întâmplă în Polonia, dar, repet, aici nu este vorba despre o decizie a Curții de Justiție a Uniunii Europene. Deci, până la urmă, care va fi mai mare? Bruxelles sau Bucureștiu? În România mă refer. În acest caz, avem de ales, de fapt, între Strasbourg și București, pentru că sediul CEDO este la Strasbourg, nu la Bruxelles. Ok, Strasburgul sau Bucureștiu? Așa. Care va fi mai mare? Păi, în mod normal, dacă nu ne-am pierdut încă uzul rațiunii, Constituția României ar trebui să aibă întâietate. Bine ați spus, dacă ne-am Dar pierdut uzul rațiunii. vom vedea, eu pot să asigur pe toată lumea care ne ascultă, fără să dau detalii din rațiunile sunt de înțeles, că noi nu abandonăm această luptă și că ea va continua. Chiar și în aceste circunstanțe auspicii absolut nefavorabile pentru noi, în care avem o decizie judecătorească, iată, pronunțată împotriva României. Ultima întrebare. Aceste legi care au venit așa ca un tăvăluc peste România în ultima vreme, sau proiecte de legi, deci unele sunt doar la stadiu de proiect, nădăjduim să nu ajungă niciodată lege, și cele care contravin moralei creștine și bunului simț și naturii, să nu fie niciodată impuse. Dar întrebarea este următoarea. Observ un lucru, și anume, toate aceste legi sunt legate de copii și de relațiile intime dintre oameni. Cel puțin cele la care, spre care ne focalizăm noi și care nouă ni se par foarte, foarte importante, care influențează inclusiv aspectul economic și bunăstarea unui popor. De ce credeți că are legătură cu copiii și cu relațiile intime dintre oameni, dintr-o familie? Relații intime pe care Dumnezeu le-a gândit și le-a proiectat să fie în familie și sunt foarte bune în familie. Deci de ce această focalizare spre copii și spre relațiile intime? Focalizarea este către generația viitoare, de fapt, către generațiile următoare. Acestea sunt țintele acestor reglementări care se face mare efort să fie impuse și în România. Ele nu ne vizează pe noi. Noi suntem deja parte a istoriei, aproape indiferent de vârsta pe care am avea-o. Important, acum sunt generațiile care urmează, copiii noștri și cei care stau să se nască. Nu, cum spunea Lenin, dați-mi un copil de 7 ani și îl fac bolșevic. Da? Copilul este ca o bucată de plastilină în mâna părintelui. Dacă este luat din mâna părintelui și este dat în mâna unui stat ostil, care așa a construit o arhitectură juridică de acest tip, cu familii formate pe baza unor relații între persoane de același sex. Copilul respectiv va învăța și va fi maleabil în acest sens. El va fi un adult care, la rândul lui, va duce mai departe acest set de valori cărora noi ne opunem, pentru că nu avem încotro. Trebuie să ne opunem. Da, așa este. Foarte frumos răspunsul. Într-adevăr, ținta este generația și sunt generațiile viitoare. Dumnezeu să aibă milă, să ne dea înțelepciune, să facem ceea ce putem să facem în dreptul nostru, fiecare în dreptul lui să facă ceea ce este dator și ceea ce poate. Mulțumim frumos! La final, n-aș vrea să rămână, cei care urmăresc emisiunea, să rămână așa într-o notă pesimistă. Există și optimism vis-a-vis de cele trei subiecte pe care le-am discutat noi? Aș vrea Da, să rămânem există. într-o notă optimistă. Eu aș spune mai degrabă că trebuie să fim realiști. De altfel, cred că ceea ce a caracterizat activitatea organizației pe care o conduc și a mea personală a fost această plecare către realismul rece și lucid. Noi am spus de acum mulți ani că aceste lucruri urmează să se întâmple. Dar ele încă nu s-au întâmplat. Adică nu au devenit încă fapt. Da? Uitați-vă la Europa Occidentală și, în general, la lumea vestică, unde astfel de legi sunt implementate de 10 de ani. Noi am reușit să evităm, să le eludăm cumva.
și încă mai avem posibilitatea de a ne trezi și de a le respinge. Deci acesta este punctul focal al unui potențial optimist, dacă vreți, realism, aș spune eu mai degrabă. Lupta continuă. Mulțumim frumos, a fost împreună cu noi domnul Bogdan Stanciu de la Organizația Provita București, președinte al acestei organizații. Am discutat trei subiecte: legea PLX 145 despre înființarea Observatorului Național al Copilului și posibilitatea de a fi copii luați din familie, așa cum am spune popular, pe diverse motive. Sunt 41 de puncte în această lege prin care s-ar putea face o separare a copilului de familie. Cum spunea invitatul nostru, tehnic nu există posibilitatea acum, dar instrumentul, dacă va fi promulgat de președintele Iohannis, va exista. Apoi am vorbit despre un proiect care vorbește despre avort, finanțare din fonduri publice a avortului și interzicerea organizațiilor care oferă consiliere pentru viață. Și ultimul subiect despre o decizie CEDO, Curtea Europeană a Drepturilor Omului, în privința cuplurilor de același sex. Aici se încheie emisiunea de astăzi. Dumnezeu să dea înțelepciune celor care hotărăsc în țara aceasta, legiuitorilor, președintelui și fiecăruia dintre noi, în dreptul nostru, înțelepciune dumnezeiască, înțelepciune care depășește înțelegerea umană, să facem ceea ce este drept, corect și bun pentru noi și pentru generațiile care urmează. Vă mulțumesc pentru atenție, Dumnezeu să vă binecuvânteze!